Asta ce-a dă cheile că plecă și făcuse bagajele. Ai înțeles? Asta îmbrăcată să plece cu aia, să certe cu asta să plece. I-a zis că nu dăm nicio cheie până nu vă împăcați, până nu știu ce. Nu că dăm cheile că plec de acasă. Asta, gagica sau Andreas. Asta plângea. Dă că eu plec, că nu mai vreau să nu știu ce. Și au ce spune Andreas, mâncați ai și pulat. Ce cura în colanță ăștia. Băi, băiatul aia plângea să plece, făcuse bagajele. Ai înțeles? Plângea și autopas. Mădărino, ce cura în colanță ăștia. Bă, tu realizezi, ești prost la cap. A? Tu realizezi, ești prost. A? Să trăiască familia ta. Mi se pare normal, mă. Pula aia plângea săraca, să dea cu capul de pereți și asta. Băi, Mădărino, dar ce cura în colanță ăștia. Doamne, să mă Bă, Ciups, mai ești pe chat, Ciups. Da, mă, pula mea că nu se joacă cu noi Dar nu ăsta, să se joace cu el, crezi că mă mai joc, mă? Ăla-i bag pula în jocul ăsta, că dacă nu-i dau un uninstall acum. Mi-au rămas în mine, nu știu dacă mai e Ciups pe chat cu aia. Nu mai, băga mea și gura lui. Ba mai, mi-au rămas în minte, Ciups, seara aia nu o să uit niciodată când ne-am pus bucuroși, dacă ți-aduci aminte, acum vreo 3 săptămâni am câștigat 3 meciuri și ne-am pus bucuroși să dormim fără să ne certăm. Acum vreo 3 săptămâni am amintire, băi. E singura amintire de când fac YouTube și m-am pus și eu în pas să dorm liniștit. Trebuie să știi și tu seara aia, nu se poate să nu știi. E singura seară. Ciups, nu știu că mă conect. Vrei de aia? Ce să vrem? Plăcintă de mere? A făcut? Da. Și cum e? Încă n-am mâncat. Cu mere. Păi de ce nu mâncați? Păi nu știu, am așteptat să vezi și tu. Să mor tu primul. Doamne, ferească să Dumnezeu. Băi, numai, băi, Imogen, du-te până la, băi, Imogen, te rog din suflet, du-te până la Nexus și fură un scaun, bomule, de acolo și al-doi scaun, băi, tu ești tâmpit? Tu realizezi că e scaunul meu care n-a fost folosit niciodată pe hol? Am că nu e chiar așa, nu are de la de reglaj, mă, nu vezi. Băi, ascultă, nu se ridică scaunul, mă, și prefer să stea pe ăla. Băi, scaun, băi! Nu se ridică, bă, nu l-a făcut cu voi bine, bă, că trebuie să se ridice, băi, retarzi, mănâncă scaunul, bă, mănâncă diablo, mănâncă scaunul de nerv, că nu iese niciodată afară, mănâncă scaunul de nerv, e pe hol, el cum ies, e scaunul pe hol. Și el nu că nu se ridică scaunul, ești prost, că vrea să stea pula mea pe Păi tot n-ați știut voi să faceți ăla, bă, la scaun, băi, prostilor. El știe măta, o sun eu pe măta, să vină măta să-mi facă scaunul, ești prost, n-auzi că nu știe ăsta să-l facă. Am văzut ce știi dacă nu se ridică coi. Că pus alea invers, sigur, și IGG. Belino, în 3 ore trebuie să te să stai și o plăcintă de la o oră, zic. Da. Că mă ridic în spui, de fapt, nu mai fac. Joacă pe ăla și doar cu un prost. Și ia spre... Bă, înțelegi că nu mă interesează de ăsta, îmi bag pula în ele. Vrei să mănânci? E chestia că n-ai cum să joci un meci. Bă, cum se joacă ăia, bă, nu știu, bă. Toate se joacă frumos, liniște, se dă info, frumos. Eu aud în meci, se mișcă scaunul ăsta. După aia vine nevastă să scapă oalele în bucătărie acolo pe jos toate. După aia Imogen desface pungi. Păi ce să văd? Auzi, da, înainte v-am zis, na, uite. Nimic, lasă tai acolo în continuare, plăcinta. Nimic. Înainte v-am explicat, după 3 secunde, Mădălina taie plăcinta cu toporul taie, nu știu ce taie. Hai de băi, retard suntem, bă, doamne. Mai și povestea că ești cu oalele pe aici și tu dai cu varfurile de masă, arunci cu astea în pereți. A intrat câini, a turbat câini, dărâma casa câinilor. Adevărat, când în sfârșit să face liniște nebunește, Diablo bate la ușa. Eu bătut Diablo la ușă. A deschis ușa cu ea, că știe să deschidă ușa la modul cel mai serios. La fel, mă joc cu Ciups ăla, se ridică de la scaun, nu cere nimic, masa. Cum mi se mișcă, cum scrie, mă, Google, nu, YouTube, ușă în filme de groază. Auzi cum mi stă, dacă găsesc cu aia... Cum să scriu? Nu, caută... Filme de ușă... Caută așa, door horror sound.
Door horror sound. Așa, urmă. Da. Door, horror, sau... Așa, sau de mă mâncam așa. Ne. Mă joc cu Jubs așa să aud în meci. Exact, asta am găsit-o, Imogen. Asta e, să mă bată mama, Imogen. Ia, care? Asta ascultă. Nu, bă, nu exagerez cu nimic, la fel să aud. Are ușa aia 4500 de ani, era pe vremea lui Iisus Hristos. Vezi? Hai să ne jucăm cam. Cu nimic. Hai să mă bată, mamă. Auzi, mă, cum se aude la asta, la Chips. Se reproduce din scaun, dacă Le vrei. trebuie să verify pe peții, să nu înșuri adminii, bro. Da? A, păi da, bine, alea la oficiale, mă, când se duce măsa cu tocul. Ai Imogen pe TikTok? Nu știu dacă apeși mai mult, nu știu să deschide ușa acolo. Pleacă de aici, pleacă de aici, pleacă de aici, pleacă de aici. De ce mi-ai adus toată plăcintă? Nu e toată. Ce e asta, mă, omule? E plăcintă, eu am făcut-o. Ai. Avea asta pus pe TikTok cu aia. Ia lua mâncare. Vrei să-i dai? Ce? E mai tare pe alea, că n-am mâncat nimic câine de 2 zile. Ia dai. Ia poftim. Nu e voi diablă, da. Mamă, cum faci la mâncare, mă. De-aia am mâncat scaunul. Ce e, mă, să moară, mamă? Băi, mi-e și rușine. Ce e asta, mă, Andreas, mă? Ce e asta, mă, că Ba, da, n-auziți, băieți. Din asta se făcea Taci o un pic, piramidă. Imogen, taci un pic. Ascultați, băieți. La oficiale, băi, deci la oficiale. Ultima pe... Băi, bă, dar care-i umblă, bă, cu tocuri în casă? Bă, 3 bar familia, puneți-vă la buton! La oficiale, bă, dar eu... Ai, nu mă joc, stai, nu mă joc. Realizați-mă, băi. Umbla măsa lui română cu tocurile în casă, 3 mi-ar familie. Au. Băi, bă, dar care-i umblă, bă, cu tocuri în casă? Bă, 3 bar familia, puneți-vă la buton! Ai, nu, băi, n-ai, bă, ce să te joci, bă. Ce N-ai, tocuri, mă, că avea pantofii Optimus Prime. Auzi, n-auziți, na. Da, ușa. Doamne, du. Hai de pula noastră, Bă, 5 Doamne. ani scaunul, dacă să mai reziste 6 ani. Coai, ai scaunul pe hol nou, nouț. Nu e nou, e mâncșat de diablu, e mâncat mai roți. Dacă săracul câinele ăla să mănânce decât scaune. Doamne. Hai, mă, familia Mușca Timpana asta nu s-a nu- luat cu el cât un neacu. Când m-a Ce să văzut, a faci, intrat bă, sub nu scaun, a dărâmat claje în sus. Doamne, cum e plăcinta asta de mere, să moară măicuța mea dacă te mint. Și de mere. E prima plăcintă de mere care n-are mere, să moară mama dacă te minți cu ceva palașe. Deci mănânci aluat. Trebuie să te gândești că e de mere. Să te duci așa cu gândul când Da, mă, că mănânci. merele separat, mă. Tu te aș două mere. E de-aia, mă, Stai de că la nu Mega. mă mai aud, că am scos. Ce bă, ideea de la Mega, mă, trebuie să te gândești. Ea scrie pe ea, plăcintă de mere. Și când mănânci aluatul ăla trebuie să te gândești la mere. Îți vine gust așa de amintiri. E dau la doamna Timpan, aș dau pe doamna Timpan cu capul de vacă. Deși Nu vă stau nu. mai proști. N-am Îl văzut dă mai cu proști puțin ăștia ulei, cât că s-au e- pe pământul ăsta, credeți-mă din suflet.